Poți să ne spui care este nivelul de salarizare pe care îl poate oferi acest domeniu al cosmeticii? Cam la ce te poți aștepta ca și câștiguri în timp? Sigur că da. Și aici avem două aspecte. Unu, sunt persoanele care doresc să-și continue această meserie pe cont propriu, deci să își închirieze un scaun, un loc într-un salon, și sunt persoanele care se angajează în centrele mari de frumusețe, de spa, și care primesc un salar. Salariile încep de la 1500 și continuă 2000, 2500, 3000, și pentru cele care încep pe cont propriu, la fel, aici este destul de depinde. Aici trebuie să-ți faci clientelă. Da, cum reușește să... Și în acest al doilea caz se petrece astfel, îți închiriezi practic un scaun, plătești un fel de chirie pe acel scaun, după care tu îți aduci venituri din clientele pe care reușești să ți le formezi, să ți le fidelizezi. Da, așa este. Și care variantă o recomanzi? Care ar fi cea mai interesantă de urmat? Eu cred că varianta cu locul de muncă ca și angajat este foarte bună, pentru că centrele mari chiar au nevoie de personal bun și este un loc de muncă sigur, un loc de muncă la care nu trebuie să se lupte un an, doi până reușesc să-și fidelizeze o clientelă, dar pentru cele care sunt foarte perseverente și au un pic de răbdare, le-aș recomanda varianta B. Varianta B, cu închiriatul scaunului, pentru că acolo pot să ajungă, să știți... La câștiguri mai mari. Sigur că da, 5.000 de RON, sigur.